În această problemă voi utiliza transfigurarea stea triunghi pentru a putea modifica rețeaua și a calcula rezistența echivalentă între punctele C și D. Se observă că rezistoarele R1, R3 și R5 sunt conectate în stea, centrul stelei fiind nodul A. Steaua formată din cele trei rezistoare este evidențiată mai bine în figura alăturată. Se observă că nodurile la care este conectată steaua sunt B, C și B, nodul central fiind nodul A. Vom înlocui steaua cu echivalentul în triunghi. Cele trei noduri sunt D, C și B. Acum vom echivala rețeaua stea formată din rezistoarele R1, R3, R5 cu rețeaua echivalentă după cum urmează. Avem o rezistor între D și C, pe care îl vom nota cu RDC, un rezistor între C și B, care îl notăm cu RCB, și mai avem un rezistor între D și B. Nodul A dispare în urma echivalării. Valorile rezistoarelor din configurația triunghi se calculează cu formulele bine cunoscute, și anume RDC este egal cu R1 plus R3 plus R1 R3 supra R5. RCB și calculează cu relația R3 plus R5 plus R3 R5 supra R1 și RDB calculează corelația R1 plus R5 plus R1 R5 supra R3. În continuare înlocuim rețeaua în stea inițială cu echivalentul său în triunghi. Da. Se observă că acum se poate calcula mult mai ușor rezistența între punctele C și D. În continuare voi redesena schema pentru a evidenția modul în care se calculează rezistența între punctele D și C. Avem nodul D și nodul C, între care există rezistența R
DC. Acum observăm că între nodul D și nodul B avem rezistorul RDB. De asemenea, între nodul C și nodul B avem rezistorul RCB. Mai avem de așezat rezistoarele R2 și R4. R2 se află între D și B. Între D și B, practic R2 este paralel cu RDB. Și mai avem rezistorul R4 între C și B. Între C și B. R4. Acum se observă modul în care se poate calcula RDC și echivalent, care avem deja un RDC, egal cu RDC în paralel cu, avem o grupare paralel, gruparea paralel R2, RDB, înseriată cu gruparea paralel R4, RCB. Deci, în paralel cu R2, paralel cu RDB, plus R4, paralel cu RCB. Aceasta este rezistența echivalentă. Un comentariu foarte important. Noi am folosit de data aceasta în problemă transfigurarea stea triunghi. Am plecat de la grupul R1, R3, R5, stea. Dacă se observă, se privește cu atenție, se observă faptul că problema este identică cu problema în care am folosit transfigurarea inversă de la triunghi la stea. Așa am fi putut proceda și în această problemă, triunghiul putând fi format din R1, R2 și R5 sau R4, R3, R4 și R5. La revedere!